Dacă vrei, ne oprim să le sufli.
Uite, este piatră acolo. Hai că deocamdată nu a fost groaznic. Nu a fost groaznic. Dar știi pe unde am coborât? Trebuie să urcăm ca să mergem după aia pe traseul celălalt. Deci asta e cetatea Pioarului. Mi-ai fost aici? Nu. Pe zona asta n-am prea umblat, să știu. Nici eu. Am avut ani, am. Și aici în jos e Lăpușul. Dar nu mai bine o scoatem și o împingem până acolo, pe ce tot o manevrezi, decât să ridicăm fața. Crezi că mere? Hă? Crezi că mere? Păi, e neutru? Da. Stai, nu. Tragem. Ok? Nu e neutru. Nu cred. Stai, op. E așa e greu până. Lasă. Pentru unul era mai greu. Drăguță zona. E drăguță zona. Ha? Am crezut că ai zis ceva. Am crezut că ai zis ceva. Nu.
Ce curat îi! O bucată de lemn. Nu știam de ce nu pot frâna. Ai apăsat odată mai tare, s-ai tras curul după tine. Ha? Ai apăsat odată mai tare, s-ai tras curul după tine. Da, că nu înțelegeam ce se întâmplă și am vrut să văd, mă, cât dacă mai am frână, știi? Aha. Și am frână, dar trebuie să apăs tare. Nu. Bine, eu luat vopsauă. Bag un de suvenir. Da, bine. Suvenir, înapoi în natură. Am simțit ceva la un moment dat, dar copușcat, știi? Dar am crezut că s-a dus. Nu că au rămas acolo. Mergeam. Cred că a rămas fără șurubele la ăsta. De la trepidații. Dacă vrei, bagă-te mai la umbră că mă urce șurube am. Da? Dar nu, că stă, numai că joacă în stânga, în dreapta, știi? Ah. Până acasă rezistă. Hai, mai avem un pic. Hai că s-o răzgândit Google Maps. Da? S-o răzgândit Google Maps. Omul, A avut dreptate, domnul. omul zice să coborâm către Astra, după aia facem la stânga. Da, dar este drum în continuare. Dar e nu cum o zis el că se înfundă. Ăsta. Ăsta, da. Eu zic că ăla. Nu, ăsta se fundă. Nu ăla, ăsta. No, bun, hai, pe drum. Nu, pe drum. Ați avut dreptate.
filmezi. Da? Ca să te mai filmezi. Aici ai. Da? Da, dar păi mergem pe jos eventual, nu? Ok. Cred. Să dăm la o parte dacă vine vreun factor. Stai să vedem. Stai să vedem. Ce uite pe aici? Bă, ce mă disperă. Ce? Porcăria asta. Am spule, nu vrei să le strângem? Eu cred că și tu ai scule. Și eu am. Mă că e cam greu. Nu trebuie să dau jos. Da. Știi? Nu prea merită efortul. Eu sper că n-am venit deja până aici. Da, ce să n-am numai bun. Bună ziua! Stați că nu ne-ați închis bine.
că nu mai revine cablu, știi? De tot. Poate ți-a pișcat careva acolo. Da? Poate e pișcat careva cablu și Dar are o ce lipsă. țipă ca învelopă acolo? Ce ți-o pus, mă? Ce? La învelopă, ce ți-o pus? Cu pomanda cu spray cu lanț. Cu spray de lanț. Ai, ai. Cristi, Da. ai o sticlă goală. Nu. Ba da, cred că de ce? Nu trebuie să beau apă. Dar ține gura, mă, la ăla. Dar nu curge tu, nu vezi că să pchiși numai pula ca e n-aput să bei. Înghid de 2 ori și nu vine apa, va acolo. Îngheți în sec. Filmează-l cum vine înapoi. E! N-am avut să te vedem dacă poți să sari. Ce-ai pornită? Da, că e pornită. Hai că pacinii. Hai! Pă mai încoace poți pe Dinisu, mă. Bă, un cai de ăsta că e radar, bă. Hai mă, cacinii, poți pe sus. Hai că mai sus. E ăla deal cu boi mici. Apoi, aici ai vrut un, eu fost mai înaltă, Aici pula mea, încăpeai pe sub ea.